Bună ziua și bine v-am găsit! Pentru astăzi vă propun o rețetă de pui la cuptor pe pat de legume. Pentru această rețetă vom avea nevoie de... Eu am aici un pui, cam de 1,5 kg are el. Am 1 kg de cartofi, 2 morcovi, 2 cepe, ardei gras, puteți să folosiți de care doriți. Eu am și roșu și galben. Am aici 100 de ml de vin alb, 2 linguri de muștar dulce. Puteți folosi de care vă place, dar indicat ar fi de sa dulce. Am 5 căței de usturoi mari, o ceșcuță de ulei, asta înseamnă 30 de ml de ulei, o lingură de praf de usturoi, o lingură de boia dulce, puteți să folosiți boia picantă dacă vă place mai picant, boabe de muștar și o lingură de maghiran și bineînțeles sare și piper. Mai întâi vom face baițul. Vom pune muștarul. Am 2 linguri de muștar, cum v-am spus, dulce. Este cel mai indicat. Aici vom pune maghiran, nu pe tot, pentru că mai folosim și la cartofi. Boiaua dulce, la fel. Praful de usturoi, la fel. Uleiul, nu tot, bineînțeles. Mai păstrăm și pentru cartofi. Vom amesteca baițul, sare și piper. Piper și sare. Okay. Amestecăm. Am terminat baițul, așa trebuie să arate baițul nostru. Îl vom lua deoparte și acum vom începe să împănăm puiul. Vom începe prin a împăna puiul. Eu am tăiat aici usturoi. Am tăiat mai exact 2 căței de usturoi. Vom lua puiul. Vom lua o bucățică de usturoi. Vom băga cuțitul. Și exact aici vom băga și bucățica de usturoi. Acum vom da puiul cu baiț. Vom lua câte un pic, așa, vom da pe el. După ce l-am masat bine, ajutat și de mâini, bineînțeles, îl vom băga la frigider pentru o oră. În acest fel el își va trage din acest baiț gustul. Am tăiat legumele, cartofii cuburi, ardeiul, șuvițe, ceapa julian, rondelele morcovul și usturoiul bucățele mai mărișoare. Vom pune cartofii, ardeii, rondelele de morcov, ceapa, așa, usturoiul,
Acum vom pune uleiul. Condimentele, praful de usturoi, boiaua, maghiranul, boabele de piper, și bineînțeles vom folosi și sare. Acum vom amesteca un pic legumele. Am amestecat legumele. Vom pune vinul, 100 de ml de vin alb. Acum vom pune puiul care a stat la frigider o oră. Vom pune și pe el aici cu legumele. Acum vom pune o folie de aluminiu. Vom pune folia de aluminiu. Și îl vom băga la cuptor la 200 de grade timp de 30 de minute. Apoi vom da folia deoparte și vom face un pic de față puiului. Am scos puiul de la cuptor, a stat 30 de minute cu folie pe el. După aia am dat folia deoparte, am lăsat să rumenească și puiul, cartofii, un picuț. Acum vom face farfuria de prezentare. Așa arată puiul nostru. Uitați-l ce bine arată. Frumos, rumenit. Vă doresc poftă bună, spor la gătit. Vă aștept pe canalul meu să vă abonați, să dați un share, un like, pentru că voi mai posta și alte rețete. Mai am și alte rețete. Vă doresc o zi frumoasă în continuare și spor la gătit.